Oricum, aici e cronometru, vezi că mergi, când ajungeți la 10 s-a terminat. Băi, vină mă la cameră! Lasă-l mă, ce dacă... Vă dă gol? Ha? Vă dă gol? Băgă gol și ce? Nu? N-ai mă niciun trece, degează ăștia de... Copii, nu bagă niciun frică. Și ăla cu drapelul. Nerului de berea. Nerului de belea. Și mingea e grea, mă, nu, de-abia dă mingei. E grea. Am văzut și tu? Ce mă frigea acum? Nu vezi cum dă pe lângă el? 2 minute 54, uite, aia aceea registrat. 2 minute 54. Cam încă să furcară, uite. Țigane! Ce mai mult? Băi, păi ia tricoul ăla galben pe tine, băi! De-abia dă minge ăsta, ăsta. De-abia dă minge ăsta. Că de-abia dă minge. Ăsta, vecinul ăsta al meu. Să cum e pe scara ăsta, românul ăsta al văd. Eu. El a venit și la sală. Asta mă, asta mă. Ăsta care are camera noi. Să cu tine pe scară? Da? Face și pe eu. Ia ține și noi telefonul. Păi, eu intru și zic, ia, vrei? La verde, mă, la verde, așa.
pe minge, mă, nu? Nu calcă pe minge. Ha? Nu calcă pe minge. Nu știu de Ăsta joacă bine, țigan. Joacă bine ăsta. Mai spate, mai spate, mai spate, la verde închis. La verde închis acolo, la verde închis, tot așa trebuie, știi, ca să delimiteze. Păi așa jucăm și aici, până aici jucăm. Și în partea și aici. Dar e mare Țalavân, nu? E mare ca acolo unde jucam. Ca terenul ăsta, nu? Merge să te duci să închiriezi până la ăla, dacă știi că te strânge atâta știi, să închiriezi până la reloi, merând pe iar. De acolo trebuie cel puțin 7, 8, 10, 11 pe 11. Tragi, mă, Florane. Trei minute. 3 minute. Hai, pregătește-te. Dă-i la portar, mă! Dă-i la portarul vostru, dă-i la portar! Ia la tine. Mai e un pic. 30 de secunde mai minute, jumate. Un minut jumate? 30 de secunde mai bine. Mai e, ce mai e? Mai e o țără. Dați-mă, strigă. Ce ultimul minut, mă? Mai e un sfert, sunt 15 secunde, ultimul minut vrei tu. Lasă-mă, când ajunge fix, gata, anunț. Ultima. Băi, omule, băi, tu zici, mă, ultima fază, mă? Păi gata, ultima fază, acum, nu tu. Ultima fază, vrei tu. Trage, bă, tare, dă-le gol! Bravo! Corner, bateți corner! Păi au departe, ultima fază!